Fie că vorbim acum de bucătărie, muzică sau artă plastică. Uite, Damiana, de exemplu, ea nu cât extraordinar, asta o știm, dar ce iese din mânuțele alea ale ei este extraordinar. Vorbește lumea la cafea, se aude tare. Dom'le, mie îmi place foarte mult ca pe unde merg să descoper lucruri noi, oameni noi, experiențe noi. Ei bine, și de această dată am avut norocul de a cunoaște pe cineva care mă poate învăța să fac și eu ceva la rândul meu, iar eu să vă arăt vouă, că poate vreți să faceți și voi, nu? Ne putem înfrumuseța, să spunem, ușa, să spunem, până la urmă un perete. Roxana, ce facem noi aici? Și stați așa puțin, scuză-mă un pic. Ceea ce țin eu în mână sunt niște coarne de berbec. Da, așa se găsesc în comerț, denumirea de corn de berbec, dar este de fapt un con tăiat în două. Ce mă înveți să fac aici? Ce te învăț să faci? Te învăț să faci o coroniță de toamnă, pentru că suntem la început de toamnă, din materiale pe care le găsim la îndemână, dar și materiale pe care le putem cumpăra din florării, pentru că acum avem accesul la tot felul de plante care până mai de mult erau oarecum inaccesibile și tot ce folosim aici se usucă și rămâne intact și atunci coronița noastră este pe ușă sau pe perete sau unde vrem să o punem timp de 2-3 luni intactă. Baza este din paie, acestea sunt împletite din viță de vie, poți să iei orice nuiele de pe câmp care sunt elastice, iei o găleată și în interiorul găleții începi să le pui până faci un sul de nuiele, apoi le scoți, le legi cu sârmă și ai obținut o coroniță perfect rotundă. Wow, atât de simplu! Da. Fascinant! Eu am aici 3 hortensii pe care le-am așezat oarecum una lângă alta și o să mai vin cu 2 hortensii cumva în paralel, dar nu o să pun niciodată împrăștiate. Minim 3 materiale din același tip în același loc, ca să fie o formă a coroniței la final. În timp ce unii muncesc, alții se distrează și încearcă să fluiere. Nu știu dacă vă amintiți, dar în copilărie noi ne jucam cu ghindele și fluieram, dar atunci chiar îmi ieșea. O să pui și ghinde? O să punem și ghinde. Ghindele astea sunt speciale, sunt de la poalele munților Făgăraș. Acum luăm coronița și ne uităm la ea, o vizualizăm pe ușă și ne gândim cum să o poziționăm. Mie personal nu-mi place să fie totul foarte simetric, așa că o să aleg varianta asta de poziționare. Da, eu aș lăsa-o și ca atare, aș face un cadru și aș realiza câteva fotografii cu o ramă frumoasă. Să știi că se folosesc genul acesta de coronițe pentru noi născuți. Acesta este rezultatul final. Clar, eu am făcut o coroniță foarte mare pentru că și porțile noastre sunt foarte mari, dar cu o coroniță de 30 de centimetri faceți orice casă Să mai arate, veselă. wow! Vorbește lumea la cafea, se aude tare. Foarte frumos, foarte frumos. Wow. Eu cred Da. că Dami știe că eu la viața mea ca școlar n-am primit multe coronițe și s-a gândit măcar pe asta să mi-o aducă. Păi e și Dami, destul nu. de mare pentru capul tău. Vă vine să Haide, mă, credeți că lasă. n-am fost un elev model? Sunteți șocați și voi, nu? Da. Da. Dami, nu, vreau să-mi dai mie coronița să o pun acolo pe Sisești.